Salutare, oameni buni! V-am speriat, nu? Iată-ne din nou la un alt fel de interviu cu un alt fel de om, însă cu același și în același. Mircea Bravo. De ce Bravo? De ce Mircea? De ce el? De aia. Salutare, domnul Clujanu, Ardelean. Oh. Știi că avem ceva în comun? Regiunea? Sau ceva mai mult? Ia să vedem. Nu, avem ăsta că am făcut facultă amândoi în Cluj. Se simte și acum a luat ăsta bun la tine. Măi, încerc să mă țin de el, pentru că îmi face tare bine a luat ăsta, știi? Îți face. Când obosesc, mă mai frământ în el. Super, super. Nu pot să neg, nu pot să ascund acest lucru, că ești un tip pe care îl apreciez tare mult. Deci, bravo, pentru că ai vrut să păstrezi un ton optimist în tot ce ești și în tot ce faci. Mulțumesc, așa. Pavel. Dar suna bine și popa. Știi cum e? Am aici cu bravo, atrag aprecierile și cu popa atrag banii. Și cu popa atragi banii. Am înțeles, ai fi dorit să fii popă? Nu cred că m-am născut direct emancipat, adică cumva rezistența, rebeliune. Acum sunt mai echilibrat, dar deja nu mai era așa cool să fii popă pe vremea mea când eram adolescent. Mult timp eu am crezut că ți-ai luat numele de la Johnny Bravo. Nu, era singurul nume cunoscut de Bravo în România și probabil din cauza asta multă lume face asocierea asta. Ai vreun personaj de desene animate preferat? Mă trezesc cântând în casă din când în când Captain Planet, nu știu dacă știi. Captain Planet, da. Oh, deci e din perioada un pic mai old, nu e da. Aia nu. Ai avut vreo poreclă de-a lungul timpului? Nu, cumva porecla mea era popa, adică tot îmi plăcea să-mi zici Mircea și din cauza asta prietenii ca să mă tachineze ziceau popa. Da, vezi, uite, soția ta e deja preoteasă din prima. Excelent, doamna popa. Doamna popa, când o să fie. Ți-ai făcut copilăria în Beclean. Exact. Că acolo te-ai născut. Mamă, exact. cât am fost eu în Becleanul ăla, numai noaptea am fost. Da, pentru că de la Miercurea Ciuc la Cluj, când mergeam acolo se schimba, acolo era nod de cale ferată și se schimba și știu și acum barul ăla din gară. Doamne. Incredibil, Pavel. M-a surprins foarte tare acum. Dar știi care e toată faza? Deci dacă am fost în el de sute de ori, niciodată nu l-am văzut ziua. Așa că nu știu cum arată Becleanul. Becleanul, un loc în care politețea este la rang de religie. Ce ar fi de vizitat în Beclean? Avem cel mai mare steag din România, din câte știu. Așa. Asta îi. Avem cea mai mare rezervate de cerb lopătar din Europa de Est. Nu știu ce înseamnă asta, dar tot timpul ni se spune... Bă, sună că bine când sună că e cea mai și nu știu ce, oricum e mișto. Da. Ce ai fi vrut să te faci când erai mic? Aveam o întreagă poezie. Vreau să mă fac cercetător. Că îmi plăcea să fiu cercetător. Cercetător în electronică, că l-am văzut pe un nene cum se juca cu electricitatea acolo. Cercetător în medicină, cercetător în aia. Era un răspuns care atrăgea reacții frumoase din partea adulților, așa că am mers pe răspuns. Suna bine, ăsta. Domnul cercetător Popa. Da, eu sunt pic genul care vreau atenție, știi? Și de multe ori viața mea a fost așa construită. Așa primeam atenție, bun, hai să apăs mai tare acolo. Aceeași chestie a fost și cu cercetător. Erai un copil popular sau un copil timid? Eram destul de timid, dar ce aveam în plus că îmi asumam timiditatea asta. Acum poate deja sunt mulți care fac chestia asta. Erai deștept de mic? Eram next level, eram level 2. Da, recunosc că-s Blake, lăsați-mă în pace. Și atunci eram cumva cute în sensul ăla. Deci nu mai puteau râde de chestia asta, că oricum la tine era asumată, nu era cu o chestie pe care o descoperai tu zi de zi. Exact, exact. Dar cumva nu mă deranjează ca cineva să râdă de mine. Chiar dacă e o chestie negativă, cât timp bine dispun și sunt centru atenției, cumva îmi este hrănit orgoliu. Ai început cu dreptul și ai intrat cu stângul în, cum s-ar zice, în online. Așa trebuie să fie, cred, în cursul natural firesc al lucrurilor. În ce an te-ai lăsat de drept? Nu m-am lăsat, l-am terminat. Deci ai terminat dreptul, deci tu ești domnul avocat. Nu, deci după ce termin dreptul, mai trebuie să dai un examen, se numește de barou și dacă îl iei pe ăla, devii avocat. Și am fost la examen, trebuia să fac 70 de grile și am făcut 69 de grile. Și atunci s-a creat așa un, eu zic, un shift, a venit ceva de sus și am zis, bun. Și am fost cumva împăcat să renunț la chestia asta. Când ai câștigat primii bani din online? Și cât? Primii bani am câștigat undeva după după un an și 7-8 luni, așa. Deci nu din prima, adică nu te-ai apucat de, știi cum crede lumea, te-ai apuci de youtuberaie, gata, vin și banii, curb. Da, asta a fost, că nu a venit din prima și în același timp
eu aveam un asociatul meu, e un om care venea din televiziune și avea ideea asta de a livra fluxul de producție săptămânal, trebuie să scoate săptămânal și foarte ușor să te minți, bun, și dacă nu scot, ce se întâmplă? Nu se întâmplă nimic, numai pe termen lung cum va i afecta tot procesul. Și săptămânal scoteam clipuri și după un an și cred că 7 luni am luat prima sumă, a fost 200 de euro. Ce ți-a plăcut la studenție? Cred că naivitatea mea mi-a plăcut mai mult. Eram super naiv, eram mai entuziasmat decât sunt acum de lucruri și îmi plăcea chestia asta. Încă vreau să-mi o recâștig, tot timpul muncesc, să fiu iar entuziasmat, să nu fiu prea James Bondish, așa. Să nu te iei în serios, să nu te iei prea tare. Care a fost cel mai aiurea coment? Păi în fiecare etapă au venit alte nesiguranțe de ale mele. La un moment dat am început să trec de la partea asta super, super comică, ușor mai serios, ușor să nu neapărat să dau sfaturi, dar să-mi dau o părere și să-mi o argumentez în fața oamenilor. Și tot au fost câteva comentarii de genul, bă, tu rămâi la alea ale tale, că alea ești bun, nu te da tu acum mare filozof și nu știu ce. Și zic, bă, nu-i filozof, sunt numai niște păreri personale. Și e ușor să te trigărească chestiile astea. Cele mai tari studente din Cluj, de la ce facultate sunt? Păi am terminat dreptul și trebuie cumva să militez pentru studentele la drept. Studentele la drept sunt niște fete care tot timpul sunt la A-class, A-level. Sunt adică drepte. Sunt drepte. Și cu ele direct de la curs poți merge la nuntă cu ele pentru că sunt direct aranjate. Și dacă te forțezi un pic, faci și botezul și nunta în aceeași zi. Probabil, acum cu nebunia asta, dacă tot scoți o declarație, să o faci în aceeași zi pe toate trei, știi? Părinții tăi, am înțeles că n-au fost ei foarte fericiți, ba chiar deloc, de decizia ta luată. Care a fost vorba care ți-a picat nasol din partea lor? Acum chiar mă simt ca la psiholog, parcă scormonesc în mine așa câte un pic. Ce să zic? Au fost niște provocări cu ei, da? Mă așteptam să vină foarte multă rezistență din partea aia și cumva mi-am asumat. Pur și simplu erau ce zice lumea, știi? Ce să le zic eu la vecinul de pe stradă când mă întreabă ce face Mircea la Cluj? N-o zi-mi tu mie ce să-i spun? Că ce zici tu, asta îi spun eu lui mai departe. Vorba aia, ei aveau nevoie de o meserie din nomenclator. Exact, exact. Să știe, bă, și dacă e instalator, să știu, e instalator. Exact. Înțeleg. Au fost de multe ori rușinați, poate la început să iasă din casă, că nu. Ce zic? Eu, chiar primele mele farse, probabil din câte văd că m-ai și urmărit, erau destul de brutale, erau într-un mod încât să-mi burning the boat, se numește, să mă mai pot întoarce înapoi la drept, adică să fie gata, numai în față mă pot duce. Te-ai compromis. Am compromis tot, am dat foc la tot și am spus numai înainte mă pot duce și asta nu a fost numai despre persoana mea, că trebuie să-mi dau seama că e vorba și de părinții mei și de toți din jurul meu. Acum, chiar sunt mândri de chestia asta? Da, sunt mândri, cum să nu, și le recomand la toți. E normal să fie greu la început ca să fie o poveste, să fie ceva interesant, că orice film bun trebuie să existe un conflict. Dacă e atât de lin, nici nu-i poate o satisfacție așa mare. Vrei o poveste să le spui nepoților peste 50 de ani. Dacă ai fi rămas în Beclean, ar fi trebuit să rămâi în Beclean. Ce crezi? Ce meserie crezi că ai fi avut? Păi ceva legat de mami sau de tati, că nu, așa se produce. Mami e medic, așa? Deci ceva acolo, mă punea o pilă undeva pe la DSP, pe la ceva. Acum ai fi fost... Eram erou acum, știi, nu, mă rog. Ori erou, ori bou. Ori erou, ori bou, da, așa. Depinde așa de ce măsură ai fi luat. Și depinde de caracterul meu. Sau tatăl meu era antreprenor în ăsta mai mic, avea o tipografie, ceva, cred că... Hai să-ți dau ceva de lucru, să fii sigur, sau te angajezi la primărie, să n-ai bătaie de cap. Te ajută cu ceva acum că ai terminat dreptul în toată chestia asta? Cum să nu mă ajută în multe chestii, de la chestii juridice, de la chestii de negociere. Am cunoscut oameni mișto, mi-au deschis diferite portițe și din portiță în portiță am ajuns până la urmă la chestia asta. Eu ziceam la început dinamică socială, ce o făceam pe stradă cu farfele, care după aia s-o schimbat în niște, să studiez tiparele comportamentale ale oamenilor care le facem în clipuri, dar cumva tot din domeniul dreptului poate o porni treptat. Nu te-a tentat niciodată actoria? Că la cum vorbești acum, zici că vorbești din primii 2 ani de facultate de actorie, când studiezi personajul, tipologie, etc. Da, încerc să... Îmi dau seama că poate aș avea nevoie de anumite lecții câteodată, dar eu nu joc un range foarte variat de roluri. Eu sunt tot ăla mai prostalău, mai black, mai nehotărât și am un noroc foarte mare cu scenariștii, cu regizorii care produc pentru mine și automat se suprapun perfect. Adică eu pus la locul potrivit, sunt un actor ok. Dar dacă mă pui să fiu ăla cool, ăla cu atitudine, mi se văd limitele.
Vreau să te întreb, cât e la tine în momentele tale? Cât e scenariu și cât e improvizație? Păi acum noi avem două tipuri de conținut. Avem vlogurile în care mă duc eu și interacționez cu lumea și sketch-urile, zicem noi, cele care sunt cu regie și actori. Acum la cele cu regie și actor poate eu am un 5% improvizație. Restul scenariu script direct. Și la vloguri poate, hai să zicem, un 60-70% inputul meu și 3% niște idei din... Bine, acolo e și de ce oameni întâlnești, pentru că acolo chiar e o chestie de întâmplare. Da. Ai zis undeva că este nevoie de oameni reali, naturali. Avem foarte multe straturi, ca o ceapă cu multe, multe straturi avem și eu am, adică nu te gândi că eu sunt lumina și eu am un grande complexe și în momentul în care vezi un om real sau care e într-o etapă în care e mai real, e efectiv așa o gură de aer, știi, și îți dă, poate te simți bine cu el și cumva îți dă permisiune să fii și tu așa, adică și mie mi se pare că... Să ai și defecte. Să ai și defecte, adică mie mi se pare că când mă ies la tine, mă ies la autenticitate, la tine, la Pavel, care... Acum mi se pare că televiziunea e un mediu foarte formal. E mult mai ușor să fii autentic în online decât la televiziune. Și de asta te apreciez mai mult pentru că... Spune-te, rog. Și eu de asta te invidiez pe tine că în online poți să faci... Pentru că acum eu am început un pic cu online și am văzut de fapt ce libertate mare ai în online. Bine, și aici trebuie să respecti niște lucruri. Da. Care ți se pare cea mai reală persoană pe care ai cunoscut-o tu vreodată? Păi, ce temă mi-ai dat acum. Uite, nu, acum dacă n-ar fi fost cu tine, mi-ar fi fost ușor să zic Pavel Bartoș. Acum e un pic mai greu, știi? Dar nu, tot timpul... dar treci peste greutățile pe care vieți. Pavel Bartoș l-aș pune acolo, ar fi acolo pe podium lejer, ca o persoană autentică care e reală, știi? Și mai mult iasă în evidență când multă lume crispată în jurul lui, știi? Adică e și contrastul mai mare. Donald Trump, un om real. Bă, ce are în gură, are și în căpușă. Nu are filtre. Gigi Becali, un om real. Adică autenticitatea singură nu neapărat ok. Împreună cu alte calități, sunt mulți youtuberi care poate nu sunt la fel, n-au aceleași valori ca și mine, dar sunt niște oameni autentici și din cauza asta oamenii se uită la ei și zice, ce se uită la ăla? Pentru că în primul rând e din perspectiva lor. Exact, și pentru că e autentic, știi? Adică omul are un simț, un al șaselea simț prin care simte autenticitatea. Să zici, bă, îmi place de Bartol, dar nu știu de ce, îmi place, știi? Păi uite, de asta îți place, că e autentic. Da, unul dintre complimentele cel mai des este, bă, parcă ai face parte din familia mea. Perfect. Ceea ce pentru mine este minunat. Și de asta te-ai izolat în casă de 3 săptămâni, nu? Ca să nu mai primești îmbrățișări, nu? Da, dar le-am, având 3 fete, vă rog, 4 fete cu soția în casă, credem, îmbrățișările sunt la ordinea zilei. Și acum și de dor faci în plus. Da. Care e youtuberul pe care îl apreciezi tu cel mai mult? Youtuberul din România, din afară? Da. Hai să zicem, luăm din România prima dată. Ce să zic, este un youtuber, îl cheamă Codrin Bradea, Satana îl cheamă. Salutări frumoșilor! Un tip... E de-a nostru, clar! Da. E autentic tipul. Deci efectiv el ia o bere, bea, râgâie și el, știi? De afară? Uite, chiar nu știu să mă gândesc să mi-ai dat tema. Adică unul să zici, bă, uite acum, că na, gata, Remi, bun, te-ai inspirat în perioada farselor, da? Exact. Nu cred că e idol, mă rog, e modelul tău. Da, eu sunt un om destul de paradoxal, adică mă duc dintr-o extremă într-o extremă, adică de la eu sunt nebun, fac ce vreau eu, de la stadiu în care sunt cel mai calm, vii și mă scuip și o te iau în brațe și așa. Păi acum cred foarte mult în oamenii buni, cred că de asta avem nevoie acum societatea, de oameni buni, oameni buni. Cel mai tare moment pe care l-ai trăit în timp ce făceai aceste, cum să zic eu, filmulețe pentru YouTube? Da, au fost niște chestii tari. Chiar am avut primul meu clip, dacă nu mă... Sigur, e primul clip, dar deja numai pe YouTube. Da. E clipul în care e poza mea de profil. Poza mea de profil de pe pagina de Facebook, e o pancartă cu mami, tati, vă iubesc mult, mult. Deci era la început, eram prin 2014, aveam nevoie cumva să mă dau un spectacol, să ies în evidență, să fac ceva. Și am făcut o pancartă pe care scria mami, tati, eu vă iubesc mult, mult și m-am hotărât să intru la un meci de Cupa Davis, un meci de tenis, la match point pe teren cu pancarta. Așa. Că știam că la match point părinții mei o să se uite la meci. Da. Până la match point nu o să se uite. Și aveam niște emoții în mine pentru că așteptam să se întâmple. În momentul în care faci din prima, ești mai degajat. Dar în momentul în care aștept, efectiv fierbe, dos pești sau nu știu cum se zice. Și în momentul în care a fost match point, am mers cu pancarta pe teren. Am stat timp de 10 secunde, după care am plecat. După care a venit poliția să mă ia și îmi spuneau că e o infracțiune ce am făcut, e
ceva huliganism sau o lege dată de mitică Dragomir împotriva violenței pe teren de, pe terenurile de sport și am stat 6 ore înconjurat de polițiști, jandarmi care mă amenințau că viața mea s-a terminat, dar eram foarte euforic datorită emoției pe care o trăiam. Eram, adrenalina aia se manifesta ca un drog în mine. Și au văzut părinții tăi asta? Da, au văzut, cum să nu. Cel mai aiurea moment pe care l-ai trăit? Sunt multe secvențe în care am mers, am abordat oameni necunoscuți și am vorbit cu ei plin de entuziasm și ziceau dispar de aici, fraier sau ceva. Chestie care 99% din timp nu-mi păsa, dar era când 1% îmi distrugea sufletelul și ego-ul meu. Cea mai tare reacție care ai primit-o de la un om cu care ai vorbit? Ai, dacă mi-ai fi dat întrebările înainte, ce bun eram acum, nu mă răspundeam din prima. Da. Ce am făcut? Păi nu că mergem pe autenticitate. Mergem. La memoria lui Mircea, nu știu de când mai funcționează. În trecutul meu, când eram tânăr și nu eram atât de... eram mai prostuț, făcut un clip în care abordam o fată, cerea numărul de telefon și în timp ce vorbeam cu ea și încercam să o conving, mimam faptul că flatulez. Ia-ți Mircea. Hai un pic mai încoace, că m-am beșit un pic încolo. Și cred că am făcut treaba asta de vreo 3 ore în care tot o ziceam, hai un pic mai încoace, că acolo m-am beșit, hai un pic mai încolo, că acolo m-am beșit. Cred că am văzut el așa. Și la final mi-a dat numărul de telefon și am luat-o în brațe și era super cute tipa respectivă, adică e dovada clară că am plăcut pentru vibe-ul meu, nu că ar fi cel mai cool bărbat, adică i-a plăcut ceva acolo. Eu iar, hai mai încoace, iară că iar, mă tobeșesc într-una și de aia. Și cea mai nasoală reacție care a avut-o cineva? La început când proiectul a început, am făcut farse și ziceam, ne știam noi că poate bătaia e bine, dacă iau bătaia e cool. Și am făcut o chestie, se numește Parcangiu, cred că cum am luat bătaie, dar cred că de fapt îi scos clipul. Da. Făceam pe Parcangiul în Cluj. Tu le scoți sau ți le scoate cineva? Nu, mi le-au dat de report atunci, adică a stat vreo 3 ani și după 3 ani mi-au dat de... pentru că mă bătea. Apropo de bătaie, ce ai mai face sau ce clip ai face cu riscul de a fi bătut în ziua de azi? M-ar duce un pic în Parlament, dacă ar fi să fiu așa liber, ca cu 4-5 ani, că eram mai tânăr și fiecare gest al meu nu era interpretat cu vreo conotație, să mă duc acolo în Parlament și să provoc să iasă ceva mai fierbinte din ei la suprafață și nu. Să arăt populației, uite, cum s-a manifestat. Ziceai la un moment dat că e nevoie, doar atât e nevoie de un produs decent. Când consideri tu că produsul este decent pentru YouTube? Produs decent, cred că trebuie să pornească de la cât interes îți dai. Adică ai stat jumătate de oră să-ți bați capul, zici, bă, hai să oferi ceva bun pentru oamenii ăștia. Și dacă tu ai stat, ți-ai bătut capul și a ieșit un produs cum a ieșit, eu zic că e ok. Adică trebuie să ai o idee, să ai o idee, nu doar să dai la cameră și să zic, hai, gata, fac vlogging. Exact, adică eu sunt cumva împotriva daily vlogging-ului. Adică daily vlogging-ului, bă, am idei, nu. Hai că nu-mi bat capul și mă refugiez în chestia asta, știi? Ți-e rușine de vreun clip pe care l-ai făcut? Da. Sunt destule. Unul, spune. L-a agățat de polițiști, se numește clipul. M-am îmbrăcat cu un sacou roz și cu o eșarfă super colorată și mă duceam să cer numere de telefon la polițiști. Când terminați cu serviciu sau vrea să ne vedem la... Nu, mai încolo. Când vrei de noastră? Vreau să spun că sunt foarte bine în uniformă și acum cu toată credința aș putea să vă iau număr de telefon sau ceva? Chiar așa. Revenim la situația actuală în care suntem, că n-avem cum să, știi, o dăm la o parte. Suntem acasă izolați. S-a schimbat ceva în viața ta de când ești așa izolat acasă? Foarte multe. Am învățat să fac de mâncare, am învățat să fac curățenie și lucrez mult mai mult. Adică am învățat să folosesc camera. Până acum nu știam să folosesc camera. Aveam o echipă care se ocupa de tot. Și acum, ca un copil care părinții nu mai dau bani, trebuie să învețe să se descurce singur. Ce urăști la statul în casă? Păi lipsa interacțiunii, adică mie, așa cum am spus, îmi place să vorbesc și îmi place să cunosc oameni noi. Ai descoperit vreun lucru în casă, acum în zilele astea, pe care nu l-ai folosit niciodată? Da, cum să nu... Păi, prima ar fi plita. Nu foloseam plita absolut deloc, nu foloseam plita. Acum fac de 3 ori pe zi, prăjesc și așa mai departe. Mi-am cumpărat un vas de ien, am făcut chec ieri, deci evoluez, mă învăț. O grămadă de chestii noi. Ce sfat ai da oamenilor în aceste momente? Ca să-i țină pe linia de plutire. Care ar fi sfatul? Cred că să-și facă un scop. Să-și facă un program. Și programul să-și-l facă cu o zi înainte. Cât crezi că va dura această criză? Peste vreo 2 luni jumate, 3.
o să ieșim frumos din casă, dar o să ieșim cu foarte multe restricții, adică nu o să mergem la meciuri de fotbal la 100.000 de oameni, probabil o să și toate interacțiunea umană cred că o să se schimbe într-o oarecare fel. Nu o să ne mai luăm în brațe, numai cu familia, dar măcar o să ne vedem. O să fie voie. Timp de 2 ani o să fie așa, după 2 ani o să revină la normal lucrurile. Adică să ne putem la îmbrațe cu necunoscuți pe stradă. Bravo, bravo, am înțeles. Bravo. Deci eu la Vocea României și la România au talent, abia peste 2 ani o să pot îmbrățișa lui. Care exact. Are emoții. Până ce faci? Da, ai fi făcut mai bine ceva din ce a fost făcut în această perioadă decât au făcut autoritățile? Pavel, acum eu cumva îs destul de deștept să înțeleg că sunt prost. Adică atâtea de chestii complexe la nivel înalt încât e ușor să zici din exterior, bă, eu aș fi făcut aia. Dă-ți seama un pic că dacă faci aia, ai o altă înțelegere cu aia și așa mai departe. N-aș putea să spun, cred că mi-aș propune numai să comunic mai mult. Da, e foarte importantă comunicarea în aceste zile, ca lumea să absolut înțeleagă exact realitatea. Exact. Dacă ar pica netul, ce-i face? Păi am multe cărți pregătite, adică eu spun sincer, la ora 19 intru prima dată pe internet în timpul zilei. Mi-am propus chestia asta. Și în rest am foarte multe cărți și cred că poți să-ți găsești multe ocupații. Care e cartea care te-a marcat pe tine? Uite, am o carte, cartea mea preferată, nu am niciun procent din vânzări, dar tot timpul o recomand, da? Se numește cartea Magia de Rhonda Byrne. Și te învață treptat dacă o citești să-ți dai seama câte lucruri ai. Și efectiv e o schimbare de shift, schimbare de focus totală. Dacă te ții, știi și să te ții de ea, pentru că e un program de la matematică în 28 de zile și o să fie mai pragmatică, te schimbă total. Filmul? Deci știi cumva, tot timpul vreau să fiu altfel, dar un film foarte bun și care e numărul 1 pe IMDb, Închisoarea Îngerilor, Shawshank Redemption. Întrebare, sincer, de 1000 de puncte la care eu încă n-am putut să răspund. Dacă ar zice cineva, nu știu, o forță de undeva, de nici nu știu unde, să zic așa, uite, mâine trece toată nebunia asta, pandemia asta, epidemia asta, orice vrei tu, dar cu condiția să te lași de YouTube, ce ai face? Eu cred că pandemia asta e cu un scop. Chiar cred că are un scop. Adică teoria mea e, bă, noi pușcam planeta asta dacă mai stăteam așa încă 40-50 de ani. Deci noi dădeam foc, ardeam tot. Adică eu am o teorie. Nu o să murim toți în pandemia asta, dar cu ce facem cu planeta, sigur în vreo 80-100 de ani o să murim toți. Și atunci singurul mod în care planeta ne-a putut liniști a fost să creeze anticorpul ăsta pentru ea și a zis, bă, stați în casă, gândiți-vă la ce prostie ați făcut fiecare și după ce v-ați gândit și vă pare rău, vă las înapoi afară. Și eu cred că o să stăm în casă fiecare cât avem nevoie ca să se întâmple o schimbare în noi, știi? Știi cum văd eu? Eu acum pe mine într-un fel asta mă sperie, sper să nu fie chiar așa. Ieșirea din pandemie, din epidemie. Da. Știi cum? Cum opresc la bariere niște mașini și stai, da. și stai și se adună. Da. Și după ce se ridică bariera, după aia plecăm, începem să-i depășim pe ceilalți, să claxonăm, să punem în pericol, cum să zic eu, traficul. Pe mine asta mă sperie. Sper să nu fie așa. Sper ca lumea, mi-aș dori să fie așa, să zică, bă, dar de ce stau eu în mașină când pot să mă plimb afară? Lasă dracului mașina pe partea dreaptă a drumului și hai să văd ce se întâmplă cu mine, cu lumea asta. Hai să văd oameni. Avem nevoie de puțin ca să fim fericiți. Cred că asta trebuie să ne fie lecția. Oi. Revenim așa un pic, acum trecem de la situația asta actuală. Te-ar fi tentat TV-ul? Cumva e greu, adică e greu pentru că noi, eu sunt om imperfect, știi? Adică un om care am o dicție proastă, care am nasul strâmb și cumva nu prea mă pretesc pe TV. Mă bâlbui de multe ori și pe online. E ok, e binevenit. Pe TV nu e așa binevenit. Da, în online accentul are un farmec. Exact. Și îți stă bine cu el. Care e emisiunea ta preferată de pe TV? Trecând peste orice, chiar mă uit la Vocea României în principal pentru tine și că plâng ai mei, că ai mei tă plâng când se uită la Vocea României. Așa. Și rest, ce să zic, urmăresc multă... Eu fan CTP, îmi place când apare CTP la televizor, mă uit la el la Digi, cam aia ar fi. Vocea rațiunii pentru mine. Ai vreo emisiune pe care, bă, nu poți să o vezi la TV? Nu rezonez cu emisiunea asta de scandal neapărat. Ai un om de televiziune preferat? Bun, hai acum zic fără Pavel Bartoș, un om de televiziune preferat. Mergem pe CTP, răspuns final. Ai un model în viață? De exemplu, îmi place Russell Brand, probabil îl știi, actorul. Da. Îmi place chestia aia, dezvoltura aia maximă, adică
fuck the rules, știi, fără reguli, eu. Mai am un nene care îmi place foarte mult, îl cheamă Wim Hof, și un nene care o escaladat de sculț Everestul și a făcut niște chestii foarte puternice cu corpul lui și prezintă un stil de viață. Cum să respiri, cum să te comporți așa mai departe, și pe el îl admir foarte mult. Cam ăștia ar fi momentul de față. Tu crezi în iubire? Pai, ce mi le dai, mă, Pavel, mă, ce... Păi mă provoci acum. Bă, da, nu, adică trebuie să existe, adică e ceva ce ține lumea așa să funcționeze, adică când rațiunea nu mai dispare, rămâne iubirea acolo, aia ține lucrurile unite. Vrei să te însori? Cred că da, cred că o să mă însor. Ce te sperie la femei? Păi, faptul că nu le pot înțelege câteodată, știi? Faptul că mă face să fiu irațional când eu sunt foarte rațional, știi? Ce ador la o femeie? Păi, mi se pare că femeile ating mult mai ușor fericirea decât bărbații. Sunt mult mai ușor fericite. Trecând peste ce cred eu că e bun sau rău viață, le văd că sunt mult mai ușor să fie, nu fericite, fericite, dacă am zis fericite, nu cer să bucuroase, știi? Ele pot adică să fie se bucură mult mai mult. Se bucură mult mai mult, mult mai repede și asta și face bine, într-un fel. Și mult mai intens. Ar vrea să am nivelul lor de bucurie. Wow, ce tare! Știi? Văd, eu am parte de 4 astfel de bucurii în casă. Și când toate aceste 4 se bucură în același timp, eu nu pot decât să fiu fericit. De acolo ai tu energia asta infinită, de acolo? Aia ți-i sursa ta. Da. Dacă ai fi femeie, da, ai fi frumoasă sau urâtă? Păi cred că frumusețea vine la pachet și cu o sănătate, știi? Adică o femeie care se îngrijește din punct de vedere medical, face mișcare, așa, e mai sănătoasă. Adică... Deci tu ai fi o femeie sănătoasă. Ar fi o femeie sănătoasă, da. Și cum crezi că ai arăta? Cu părul scurt. Așa? Da. Nu, cred că aș fi genul de femeie imperfectă, adică aș dori să păstrez imperfecțiunea aia, care imperfecțiunea să devină cumva cute, știi? Uite ce imperfectă e femeia. Da, Angelina Jolie. Da, e perfectă și are aici un semn care cât să fie un pic asimetrică. Câți copii ți-ai dori? Când ziceam mai de mult bătrâni, ziceam că e un clișeu. Cât vrea bunul Dumnezeu, cât să fie sănătoși. Când ai țipat ultima oară? Am țipat acum 2 zile când cream că sunt foarte bine psihic și ceva m-a enervat, deoarece ceva n-a reușit să fac. Ceva de dexteritate. Și urli tare sau așa în tine? Mai tare decât dacă aș fi cu lume, dar totuși știm că aș putea mai mult. Știu că stă un uragan acolo care la un moment dat o să explodeze, probabil. Melodia pe care o urăști cel mai mult? Este melodia aia, cred că al Demi Lovato. Ring, ding, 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 ring, ding, ding, ding. Ring, ding, ding, ding. Melodia care îți place cel mai mult? Se numește Bulletproof, piesa. Și așa un pic mai de clubbing, dar ideea e că te poți manifesta super kinetic pe ea. Ai vreo superstiție? Da, trebuie să beau multă apă pe zi. Bă, dacă nu beau apă, mă simt mai rău, chiar dacă îmi induc eu chestia asta. Ești un tip care te hidratezi. Da, mi impun foarte mult chestia asta. În ce țară ți-ai fi dorit să te fi născut? În Ardeal. În țara Ardealului, am înțeles. Și în ce țară vrei să mori? Bă, în țara României, nu, probabil. Nu. Aici, nu, eu sunt super atașat de România și România e exact cum îmi trebuie mie, cu multe imperfecțiuni și... Eu sunt din ăsta care cred că România e grădina Maicii Domnului, că e mai specială România. Și eu tot așa cred. Dintre butonul de like, subscribe și share, care ai vrea să fii? Eu share-ul. Încercăm să creăm conținut viral, adică care se distribuie. Nu sunt un om care neapărat îl placi, dar îl distribui că te identifici cu el. Dacă ai fi un supererou de afară, cine ai fi? Edward Snowden, ăla care o spart serverele CIA și NASA. Și român? Erou român? Erou român? Hagi, eu sunt fan Hagi. Te sperie vreun animal? Ți-e frică de ceva, de vreun animal? Da, am frică de cocoș, că m-a sărit vreo 2 când eram mic în cap și am panica aia de la țară. Și cu șobolanii m-am împrietenit după ce am văzut un film foarte agresiv. Și în rest, cam astea ar fi. Admiri un animal? Îmi plac ăștia vulturi ăștia, care, adică era, am văzut ceva video pe net care arăta point of view unui vultur și mi se prea atât de mișto, adică efectiv
te luai și te duceai și vedeai tot și era impresionant. Trece și pe la bunica, că nu, da. E celebră bunica și n-ai cum să... Stă mult la machiaj bunica? Nu stă. Tot timpul încercăm să zicem... Nu, noi încercăm să lăsăm cât mai cum e ea, cât mai autentică. Da, țineți gura! Învață repede textul. E totul vorba de antrenament. Când am avut perioade în care filmam o dată la 2 săptămâni, își intra așa în ritm. Mă, tu la ora asta stai în pat, nu-ți rușine! Acum am făcut o pauză din noiembrie până în ianuarie și a fost un pic mai greu la început, dar le învață până la urmă. Ce sfat bun ți-a dat ea? Ia și țineți niște carne acolo în congelator, că nu știi când ți-a trebuit. O țură de salată, chibiu. Dar nu mai pot. Cum nu poți? Și acum a venit criza și m-am trezit singur în casă și fără carne, am descoperit în congelator de la aia vreo 6 pungi de carne de la porc din decembrie. Dar pe sandul de ce porc? Păi nici eu nu mai pot. Cârnați, caltaboș, carne tocată și acum am învățat să lucrez pe ele. Vorba aia, ți-a umplut frigiderul. Exact asta a făcut. Înțelege pandemia asta, înțelege epidemia asta. Înțelege și încerc să explic tot timpul că mă întreabă, nu, mă, dar cât mai trebuie să stăm? Și tot timpul explic, tantile Nuța, gândiți-vă că aveți curte, aveți grădină, gândiți-vă că sunt oameni ca și dumneavoastră și stau în București la etajul 10. Da, mă, mier cum te rabdă pământul. Ea are vreo meserie anume? Ce a făcut la viața ei? Că acum bănuiesc că e pensionară. O lucra pe la cooperativă, pe acolo. La CAP? La CAP mi-a spus că taică s-a fost primar la ea în sat. A, deci a mers bine. A fost bine. Da. Dacă s-ar face un film despre viața ta, da, cine ai vrea să-ți joace rolul? Tobey Maguire? Așa. Primul rând, un actor cu aparat dentar, ceea ce nu știu. Știi vreunul? Eu nu știu niciunul. Îi punem aparat dentar. Important e să găsim actorul. Cred că din Game of Thrones aș găsi un Blake care să-mi joace rolul meu, știi? Adică... Îl știi pe... Ai urmărit Game of Thrones? Nu. Deci, din cauza asta mă cer și cu Smiley. Dar tu spune că eu să dau din cap că da. Că îl știu. Îl cheamă Sam. Pe Sam, știi? Bun. Pe bunica, cine ar trebui să o joace? Minodora. Știi pe Minodora, cântăreață de manele. Minodora la maxim. Deci, Minodora la maxim. Ți-am dat ca temă... Provocare, da. Întrebare, acum e rândul tău, te rog frumos, adresează-mi-o, uimește-mă. O întrebare, o provocare, nu? Da. O întrebare, provocare, ce... Eu aș dori, ca tu, Pavel Bartoș, pentru că acum e live, să-l sun frumos pe colegul tău, Smiley. Așa, aoleu. Cum ești un actor foarte, foarte bun, să-ți joci foarte bine rolul în care să-i spui, uite, Smiley, nu știu cum să spun, ideea e că eu o să plec de la pro, tu ești primul care spune chestia asta... Și o să mă mut în online, te băiatul ăsta, bravo, așa, și făcut ceva agenție și o să mă duc să lucrez în online, mi oferă un salariu bun, la fel de bun ca și în televiziune și mi oferă libertate totală. Am înțeles. Acum, să-l sun acum. Dacă vrei să ajungi la știri, sigur trebuie să-l suni acum. Am înțeles, ia să vedem. L-am scris în ungurește, Smiley. Ia. Să vezi că nu-mi răspunde, mă face de mirul lumii. Asta da. E. Începea Andreea Esca în sfârșit cu o știre pozitivă la știri. Începea cu... Că a plecat Pavel Bartoș de la Pro. Farsa pe care a făcut-o Pavel lui Smiley, da. Ok. Ieși afară și le urli oamenilor, o să fie bine! Mamă, Pavel, ok, vreau să spun că trăiesc într-un bloc în care sunt numai străini. Eu și restul sunt francezi în centru universitar, știi? Păi înseamnă că tu trăiești în civilizație. Și trebuie să le zic pe franceză? Oare da, dar cum se zice? It's gonna be good. It's gonna be good. O să fie bine! E un clișeu, am văzut că acum în online și respect acest clișeu. Știu că la un moment dat cel cu care vorbești trebuie să-ți facă reclamă ție. Mă simt dezbrăcat de orice fel de inhibiție de acest om din fața mea, Pavel Bartoș. Dacă vrei să mai vezi oameni dezbrăcați de către un om autentic, aici e locul, abonează-te la canalul ăsta.